eram eu. Pe gărbuleț, Clotilda. Da. Aduce aminte. Ale, vrei să-ți fac cu leu ăla o poză? Lângă leu acolo. Vrei să-ți fac o poză? Tati, dar era pe vremuri. Erau și Carol I. Tati, când era și Carol I, era leul, erau viață leul. Nu, nu, nu. Nu. E statuie. Dacă nu era Carol I, erau ăsta. Da. Nu. Era și Carol I. Hai, stai acolo lângă leuț. Dă-i și lui bombonica. Dă-i să pata. Și acum stați doar așa lângă el. Puneți mâna pe el, mami.